Bine v-am regăsit la horoscopul aferent lunii august. Dragii mei, vă invit să-mi rămâneți aproape în cele ce urmează pentru a afla cum vă vor influența evenimentele astrale ale acestei luni, parcursul și felul în care veți resimți aceste lucruri în funcție de semnul zodiacal în care v-ați născut, dar vă sfătuiesc să urmăriți și videourile aferente semnelor zodiacale în care aveți amplasate ascendentul și luna în hărțile voastre natale. Prin urmare, dragii mei, în cazul în care n-ați făcut acest lucru, vă invit să vă abonați acestui canal și să apăsați clopoțelul în cazul în care n-ați făcut acest lucru deja, pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. Vă reamintesc faptul că acesta este un horoscop general, prin urmare tratați-l ca atare. Dacă doriți o analiză astrologică aprofundată, vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse la dispoziție de mine pentru voi, astfel încât să vă puteți răspunde la orice fel de întrebare aveți legată de unul dintre segmentele vieții voastre. De asemenea, mă găsiți pe paginile de Facebook și Instagram cu Terapie prin Astrologie. Dragilor, haideți să vedem ce v-a pregătit luna august. Vă pup! Bun găsit, dragi nativi ai zodiei Săgetători, și bine ați revenit la horoscopul aferent lunii august. Pentru voi începutul de lună își are atenția asupra segmentului comunicării, al studiilor, al relației cu cei din jurul vostru, al modului în care comunicați, al modului în care recepționați informația și o dați mai departe, al relației cu frații, cu vecinii voștri, cu verișorii voștri. Deci este un început de lună care vă pune în contact cu toate aceste lucruri din viața voastră și care totodată vă poate provoca, să spun așa, prin nevoia de a evolua. Poate că a venit momentul să vă perfecționați în domeniul de activitate în care lucrați sau poate simțiți că a venit momentul să învățați ceva nou și vă înscrieți la anumite cursuri sau vă înscrieți la o facultate. Poate vă programați chiar o călătorie inițiatică. Indiferent despre ce este vorba, a venit momentul să vă dezvoltați mai mult, să conștientizați ce anume vă place și ce nu în sfera aceasta a cunoașterii, să vă concentrați mai mult pe chestiuni concrete și pe a persevera, pe a materializa ceea ce vă doriți, nu să le lăsați într-o fază incipientă sau la nivel de intenție, ci pur și simplu să încercați să le concretizați, pentru că în acest fel veți contribui la dezvoltarea voastră personală și totodată veți avea șansa să cunoașteți oameni noi, să legați relații noi care să vă propulseze pe viitor. Deci, la începutul lunii sunteți încurajați să vă deschideți către lucruri noi, către experiențe noi, către persoane noi, poate chiar din domenii de activitate diferite de ale voastre, persoane care poate sunt din alte țări, alte naționalități, alte culturi, alte religii. Poate veți simți chiar nevoia să vă apropiați mai mult de zona spirituală, de zona religioasă. Deci un început de lună care vă va pune așa cumva pe gânduri. Mijlocul lunii pentru voi este ceva mai intens, pentru că luna vă va tranzita semnul zodiacal în intervalul 14-15 august. Prin urmare, veți fi ceva mai sensibil, mai impulsiv și de aceea vă îndemn să nu vă luați decizii importante în acest interval de timp. Dacă vă hotărâți să vă înscrieți la un curs sau dacă vreți să învățați ceva nou sau să faceți o călătorie, nu faceți acest lucru la mijlocul lunii, atunci când luna vă va tranzita semnul zodiacal, pentru că riscați să faceți aceste lucruri dintr-o zonă impulsivă, dintr-o zonă pur emoțională și acest lucru să creeze cumva niște consecințe. Așa că așteptați puțin să treacă acest impuls emoțional, astfel încât să vă liniștiți, să vă calmați și să căpătați claritatea de care aveți nevoie pentru a vă lua deciziile cele mai bune până la urmă pentru evoluția voastră, să nu cumva să faceți ceva compulsiv, impulsiv, iar apoi să regretați. De asemenea, puteți avea șansa de a vă afirma mult mai ușor și mai bine
în planul carierei, puteți beneficia de popularitate, poate că veți avea niște idei bune care vor fi remarcate de către superiorii voștri. Este o perioadă în care veți comunica facil ceea ce simțiți în plan profesional, pentru că la mijlocul lunii Mercur va trece din Fecioară în Leu, într-adevăr va fi în mers aparent retrograd, așa că lucrurile vor sta mai mult în zona aceasta de expectativă, vor fi mai mult sub lupa reflexiei, deci nu va fi ceva extrem de concret pe mijlocul lunii, la nivel de gândire, de limbaj, de comunicare, vor veni idei către voi, iar voi le veți expune într-un mod foarte coerent în fața colegilor sau a superiorilor voștri, deci nu va fi zona aceasta de impuls. Zona de impuls se manifestă pe partea de dezvoltare personală, pe acțiunile pe care doriți să le faceți în zona personală. În plan profesional sunteți mult mai echilibrați. Bine? Finalul de lună își mută atenția în segmentul stabilității materiale, emoționale, al principiilor voastre de viață, al valorilor voastre, al felului în care vă percepeți din acest punct de vedere și al modului în care integrați schimbările, transformările bruște din viața voastră. Cât de adaptabili sunteți, cât de deschiși sunteți către nou. Ideea este că a venit momentul să schimbați ceva profund la nivel de principii. A venit momentul să renunțați la anumite lucruri care real nu mai sunt de actualitate, da? Fie că este vorba de idei preconcepute, de anumite paradigme, de o anumită neseriozitate sau neasumare de care ați dat dovadă până acum în acest segment al vieții voastre. Deci a venit momentul să aduceți în viața voastră o nouă etapă de maturizare în care să dați dovadă de mai multă înțelepciune, de mai multă răbdare, de mai multă perseverență, de mai multă autonomie și responsabilitate, dragilor. Așa că finalul de lună, mai ales că pe data de 29 august îl avem pe Mercur care își încetează mersul aparent retrograd. Asta înseamnă că lucrurile se facilitează din punct de vedere al comunicării, al gândirii. Dar cu toate astea este important să reflectați asupra modului în care faceți lucrurile, asupra modului în care vă exploatați abilitățile native în ceea ce faceți din punct de vedere profesional, adică să vă faceți cumva așa o autoanaliză și să vă dați seama, domne, eu în ceea ce fac îmi exercit partea de creativitate, îmi exercit talentele, pun pasiune în ceea ce fac sau sunt precum un roboțel. Deci încercați cumva să vă conectați mai mult la partea asta de autenticitate, astfel încât să puteți să vă sporiți veniturile în plan profesional prin intermediul talentelor voastre native. Bun, dragilor, acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic pentru toți cei dintre voi care aveți legătură directă cu energia zodiei Săgetător în luna august. Așa cum v-am obișnuit, am să extrag și un mesaj de la cărțile oracol. De această dată am ales cardurile cu mesaje astrologice pentru că vreau să văd ce completări sau la ce alte elemente să fiți atenți pe durata lunii august. Ok, aveți asta, un card, wow! Mesajul vine de la Uranus, care vă vorbește, așa cum v-am spus și eu în partea de mai devreme, despre schimbare și noi începuturi. Așadar, dragilor, fiți pregătiți pentru noutate, deschideți-vă către noi idei, către proiecte noi, încercați să vedeți lucrurile dintr-o nouă perspectivă, încercați să vă actualizați, așa cum v-am spus, percepția asupra principiilor voastre, valorilor voastre. Este vorba despre a vă reîmprospăta puțin atât zona comunicării, a dezvoltării personale, cât și sfera aceasta a principiilor de viață și a abilităților până la urmă cu care sunteți înzestrați, dragii mei.
În speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna august să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare. Pa, pa!